Salut, prieteni! Vă place adăpostul meu? Astăzi mergem într-o nouă drumeție spre vârful Postăvaru sau măcar până la cabana Postăvaru. Vremea nu e tocmai prielnică, dar vedem ce să iasă. Am reușit să-mi iau ceva de pe drum, fiindcă nu-mi făcusem deloc pachetelul și am reușit să găsesc ceva totuși la Luca și Matei, bineînțeles. De când aștept momentul ăsta. Au trecut o lună de când nu am mai fost pe munte. Suntem momentan în Poiana Brașov. Cred că în cea mai mare parcare pe care puteți să o găsiți din Poiana. Și anume chiar la intrare aproape, lângă Hotel Alpin. Traseul începe chiar de lângă secția de poliție, lângă Capra Neagră, omul ăla pe acolo. Nu voi înainta spre grădina de vară, ci voi face ușor spre stânga după Cruce Roșie. Deci nu vine să cred. Cineva a sculptat o față de om ca și cum țipă sau pe acest trunchi. Hai noroc! Turnurile merg de cuzori pentru a menține pârtia cât mai practicabilă. Pădurea este absolut magnifică, înghețată complet. Un peisaj de care mi era dor. De aici, traseul se schimbă puțin și o să mergem pe triunghi galben. La la la, la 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 la, hey la la la, la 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 la. Încercați să fiți atenți când treceți când traversați pârtiile, ca nu cumva să vă ciocniți sau să vă loviți cu schiorii. Băi, dar cum arată pădurea înghețată. Brazi albi. Și toată vegetația înghețată.
Aici lucrurile se cam schimbă puțin, așa că sunt nevoit să-mi pun parază pe zile. Zăpada începe să fie puțin mai adâncă și nu am chef de zăpadă prin bocanci. Poate vreți să vedeți cum se pun parază pe zile. Acestea nu se pun, adică cele care le am eu aici, nu se pun așa, introducând prin vârf și apoi trăgând la spate fermoarul. Acestea se pun de la călcâi și se închide pe față, pentru că au aici, în partea din față, au o gaică care se agață de șireturi pentru a nu fi trase înapoi. Cam așa ar trebui să arate. Vedeți? Dar dacă vi se pare că pe triunghi galben vi se pare prea dificil, puteți să înaintați pe pârtia Sulinar, care o vedeți jos, fiindcă drumul se intersectează, cum ar veni, paralel cu pârtia și puteți opta pe acolo, dacă doriți. Eu prefer, ca de obicei, puțin mai multă diversitate. Voi v-ați primit cadoul? Dați să-mi desfac și eu cadoul. De când vreau să o savurez. De când vreau să o savurez. Îmi plouă în gură, nu altceva. Mamă. Dulceață, nuci. Da, și aluatul e wow. Brăduțele să crești mare și puternic, ok? Așa. Drăguțule, hai noroc! Pa! Wow. Ce vreau să aveți grijă atunci când mergeți prin pădure și a nins foarte tare, vedeți cum crengile brazilor și copacilor, în general, atârnă din cauza greutății zăpezii. Iar există șansa ca anumite crengi care sunt mai firave să cedeze sub presiunea greutății zăpezii și să se rupă. De asta încercați să aveți grijă și să luați în considerare și acest amănunt. Da. Știu. Și mie mi-a fost dor. Și mie mi-a fost dor de voi. Așa. A început să încingă tabla pe mine.
Încerc să mai mă deschid, să aibă acces aerul, să nu nădușesc prea tare, fiindcă nu vreau să fiu ud. Copacii efectiv plâng de greutatea zăpezii. Ce peisaj! E ceva. Wow. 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 Cât alb. Vezi numai cum este în jurul meu. N-ai cuvinte. Nu am cuvinte. Salut, bătrâne! Cioc, cioc! Veverițo! Ești acasă? A? Chips? Dale? Sunteți acasă? Dacă vă este frig, punem la șifon niște flotări. Wow! 1, 2, 3, 4, 5. Ați înțeles ideea, nu? Iar dacă și tu ai o circulație slabă a sângelui și îți îngheți mâinile în timp ce ești pe munte, am un timp pentru tine. Fie îți încălzești mâinile frecându-le, iar dacă sunteți bărbați, sigur știți trucul ăsta, e să găsiți cel mai călduros loc. Și da. Iar pentru femei, cel mai călduros loc din corpul lor este sub sâni. Deci puteți să băgați mâna așa, sub sâni, o să vi se încălzească mâinile super rapid. Ce vrei? Astea sunt situații de urgență și e nevoie de soluții cât mai rapide pentru a scăpa de degete înghețate. Uitați voi ce straie groase de iarnă au copacii ăștia. Și uite așa se merge pe cărăruță printre bulgărași de zăpadă. Cum să stai acasă, mă? Cum, mă, să stai acasă când te așteaptă așa ceva? Eu unul nu am stare să stau acasă, să mă ții între patru pereți. Deja mi este de ajuns că mă duc la muncă, stau între patru pereți, ajung acasă, stau tot între patru pereți. Mi-e de ajuns. Vreau asta.
vreau asta. Da, e frig, e multă zăpadă, nici semnele nu se mai văd, nu se mai vede nimic, nici drumul aproape că nu se mai vede, e foarte multă ceață, vizibilitatea e foarte scăzută, dar oare doar mergem pe munte ca să ne bucurăm de priveliștile acelea minunate, doar să ajungem să ne uităm la niște priveliști sau să mergem să ne bucurăm de aventura în sine, de călătorie, de ceea ce putem învăța, de fiecare pas pe care tu îl pui pe acest munte și energia pe care o consumi aici, ca să te bucuri de experiența asta pe care tu o creezi. Eu cred că e mult mai important să te bucuri de experiență și de călătoria în sine decât doar să tragi tare, tragi tare, tragi tare ca să ajungi în vârf. Și dacă ajungi în vârf, ce faci? Se fini? Nu. Nu-s adeptul acestor tipuri de drumeții. Prefer să mă bucur de călătoria în sine. Suntem deja ajuns la lacul Ruia, dar că, după cum vedeți, nu se vede mai absolut nimic. Este chiar acolo în spatele meu, unde este acel gard. Ceața asta, sau zgură, negură, nici nu mai știu cum îi spune, îmi îngreunează destul de tare avansarea. Și mai merg și tunurile de zăpadă, împroștie și ele zăpadă. Deja te chinui să vezi și la 20 de metri în față. Din câte se vede, nu a mai trecut de mult cineva pe aici. Iar pentru mine e ca și cum eu fac cărarea. În unele locuri zăpada e destul de mare, ajunge până la genunchi. Dar am scăpat am trecut de lacul Ruia și ar trebui să ajungem în câteva minuțele și la cabana Postăvară. Pe mine mă fascinează acest tablou de iarnă. La fel ca oricare alt sezon, are plusurile și minusurile sale, dar pe ansamblu încerc să mă bucur de orice vreme ar fi afară. Ok, spre cabana Postăvaru, spre 15 minute, iar spre vârful Postăvaru încă o oră.
A, uite, domnule Bute, ce ai ratat? Hai de data viitoare! Ia uite ce fain mi-a aranjat natura Barbița. A? Trei, doi, unu. Am dat în mintea copiilor. Haideți să mergem! Ne-am jucat, ne-am prostit, dar parcă aș vrea să mănânc ceva cald sau măcar să beau un ceai fierbinte așa. Și, uite, deja am ajuns. Stați să vă arăt ceva. I-au pus foarte, foarte bine la uscat. Deci o să fie imaculați. Bineînțeles că nu se vede mai nimic, dar, așa cum v-am mai spus, nu cred că doar priveliștile contează, ci experiența în sine. Cabana Postăvaru. Altitudine 1604 metri. Ce mi s-a părut mie fain a fost aceste abțipilduri sau cum să le spun. Ce imaginație au oamenii. Haideți să bem ceva cald, un ceai cald măcar. Fasoliță sau băcuță. Uite câte chestii faine pe aici. Foarte, foarte multe detalii. Amuzante multe dintre ele. Ideea este că mi-am comandat o ciorbiță și au venit mai repede decât mi-am imaginat. Sunt super rapizi.
tot ce ai nevoie după o drumăție, te încălzește, îți oferă energie și e super gustoasă. Mai mănâncă cineva așa? Bagă toată pâinea în ciorbă. Nu știu, așa m-am obișnuit de când eram copil. Apropo, ce spuneți de cadoul pe care mi l-a făcut Tony? Această figurină cu urs. Fiindcă, porecla mea pe care o folosește el este ursul. Ursule. Și am fost foarte surprins când mi-a făcut cadou această figurină pe care am și încercat să o pun pe rupsac ca să o am tot timpul alături de mine. Ca un fel de totem care mă păzește de pericole. Avem aici și fondatorul cabanei Postăvaru. Ia uite pe ce ne-am găsit aici. Ce faci, mă? Ce faci? Vine omul, dar mai și pleacă. A fost super gustoasă ciorbița și cred că o să mai zăbovesc puțin pe aici și apoi îi dăm bătaie la vale. Locul e superb, în orice anotimp ai venit. Dar asta e tot ce primim astăzi. Vremea e cum e. Nu judec, nu vreau să zic că... Sincer, chiar mă bucur că am venit. Am pus sângele în mișcare, am făcut ceva sport, am ieșit în natură, am respirat aer de munte curat, benefic pentru sănătate. Dacă te simți depresiv, ești prea vulcanic, ești prea nervos, simți că nu mai poți, ieși în natură, frate. Fă puțină mișcare, pune sângele, fierbe-l puțin. Și ai să vezi după. Ai să vezi că după ce ieși în natură și iei contact cu minunăția asta, o să te simți, nu că mai bine, o să vezi un improvement de la pământ la cer. Și asta îți va ridica stima de sine. Imunitatea ta va fi mai puternică. Vei putea să nu vei mai răci atât de ușor. Și vei putea să iei în piept problemele vieții mult mai ușor. Pentru că ai venit aici, te-ai descărcat, ai inspirat aer curat, ți-ai luat doza de drumeție și efectiv uiți de orice probleme ai avea sau cu care te confrunți, fiindcă aici ești focusat și ești prezent doar pe ceea ce vezi în jurul tău, pe drumeție, să fii pe calea aceea, să nu te abazi de la cărare, să nu păsești ceva, să fii atent la animalele sălbatice și așa mai departe. Ești vigilent, dar tot în același timp te și bucuri de călătoria, de aventura ta, de descoperirile pe care le faci, de ce ți oferă natura, ce a mai desenat, ce a mai creat și ea. Și în felul ăsta creați împreună, da? Creați amintiri de neuitat. O să-ți aduci mereu aminte. Băi, ce mișto a fost acolo. Chiar dacă
a fost ceață și n-am văzut niciun peisaj. M-am bucurat de călătoria în sine. Și da, sunt singur, dar care-i faza dacă sunt singur? Nu văd nicio chestie în a fi singur, ba din contră, e o chestie eliberatoare. Mă simt absolut super să fiu singur în natură. Și mă bucur și când sunt alături de alții. Prezența oamenilor e doar un plus. Dar asta nu înseamnă că lipsa oamenilor mă va face mai trist sau depresiv sau că nu merge nimeni cu mine sau nu am găsit pe cineva cu care să vină cu mine pe munte și mai departe. Chestii. Nici vorbă. Încerc să mă bucur și eu asta fac de orice moment. Așa ca un copil. Voi ce mai așteptați? Nu mai stați în casă, bă. Simt că fierbe sângele în mine când stau în casă, simt că fierbe sângele în mine și asta mă cheamă. Ce caut în casă? Ce fac în casă? Da, e super, e fain să stai și cu familia, să vă bucurați de momentele împreună, să vă jucați și așa mai departe. Dar ieșiți în natură. Asta e terapie curată. Ieșitul în natură este terapie curată. Iar dacă vă amintiți intersecția, noi am venit pe aici, de la lacul Ruia, da, pe dungă galbenă și albastru și voi face la coborâre pe cruce albastră, dar de fapt voi urmări crucea roșie prin păpastia lupului. Da. Iar uneori coborârea iarna este ceva mai dificilă decât urcarea. Deci aveți mare atenție când coborâți și să aveți încălțăminte adecvată, fiindcă altfel vă duceți ca bulgărele la vale. Eu unul prefer să folosesc tehnica mersului într-o parte pentru a avea cât mai multă stabilitate. Bineînțeles că se poate schimba. Și mai este o chestie după care mă ghidez. E vorba de cu cât îți obișnuiești corpul cu mai multe straturi, să fie mai călduros, va fi tot mai leneș și mai confortabil. Da? Și tot timpul vei simți că îți va fi frig și că răcești repede. Asta pentru că nu îl supui la condiții mult mai nefavorabile, precum vedeți în imagini. În momentul în care nu mai cocolăcești atâta și îl pui față în față, îl expui de fapt la condiții mai reci, de tot felul, ajunge să capete o anumită reziliență. Da? Vei deveni mai puternic, imunitatea ta va fi mult mai crescută și bineînțeles că nu vei mai răci, nu te vei mai îmbolnăvi atât de repede. Iar asta pentru mine e o regulă. Mai am aproximativ 40 de minute până ajung jos în Poiană la mașină. Dar uitați ce priveliște, ce tablou de iarnă formează acești brazi, pini, mulizi și așa mai departe, îmbrăcați în straie de iarnă. În sfârșit, puțină vizibilitate asupra Poienei.
Apropo, aveți și izvor când coborâți pe Cruce Roșie. Da? O să vă las un link în descriere cu traseul circuit pe care l-am făcut astăzi, în caz că sunteți interesați. Deja sunt aprinse luminițele din Poiana Brașov. Și eu încă sunt pe munte. No, că nu mă deranjează și nu mai am constrângerea aia ca la început. Că dacă mă prinde noaptea pe traseu A2 să ajung mai repede, că mă prinde noaptea pe traseu. Nu, după atâtea experiențe a devenit ceva familiar. Nu mai am... Pe asta ați încercat-o? Nouă metodă de a coborî. Și iată m-am ajuns și la Poalele Poienii, la Numba Chalet. Cât de fain e aici. Toate restaurantele astea și toate hotelurile arată cam povești. E fain, știu, Poiana Brașov, dar cazările, mâncarea, pare rău, dar bugetul meu nu-mi permite. Mi se pare totul exagerat. Iuhu, m-am întors! Ai fost cu minte? Uhu! Bă, eu mă bucur că am fost. Am ieșit afară din casă astăzi. Am făcut ceva mișcare. Ne-am bucurat de o aventură pe cinste. Și pe ansamblu eu sunt mulțumit. Nu am nevoie neapărat de priveliști wow și să mă dea peste cap. Eu cred că e mult mai important să ieși din zona ta de confort și să faci ceva. Cât de ea majoritatea oamenilor sunt atât de frustrați, atât de nervoși zi de zi, înțelegi? De aceea există atâtea certuri și așa mai departe. E important să ieșim, să ne conectăm cu natura și să avem o experiență minunată. Asta a fost. Altceva nu mai am de zis. Așa că, pa!